Am plecat la plimbare la Sibiu cu socrii mei aici pe spate, cu nevasta mea frumoasă. Pupi. Și o să vă arătăm foarte multe locuri șmechere, nu? Da, fiți pe fază! Prima oprire este la Paradul Siriu. Superb loc. A doua oprire în drum spre Sibiu este la un circuleț din asta mică de aici cu chestii. Și mai avem puțin și ajungem la Sibiu, ce credeți? Și am ajuns la Miercurea Sibiului, la mătușa noastră din partea mamei mele. Și aici suntem la ea acasă, în grădină. Și aici în spate este un iaz care a secat. Când eram mică veneam și pescuiam aici. Uitați ce casă frumos aici, ca din filme. Pe aici mergeam când eram mică, mereu, pe potecuța asta mică și pescuiam aici. Dar acum nu mai e nimic, aici era un lac foarte, foarte, foarte mare. Uitați ce mai rămas. Asta este. Ți-au descoperit aici o baltă, pentru că aia a secat. S-a descoperit aici o baltă unde pescuiesc oamenii și se relaxează. Acolo și autostrada. Foarte frumos. Uitați aici frumusețe de baltă. Pescuit cu 3 lansete în Miercurea Sibiului, în spatele casei mătușii noastre. Super! Am și la primăria Miercurea Sibiului și v-am spus că apusul ăsta e ceva superb acolo. Sunt munții. Frumos tare, foarte frumos. Am observat imediat și o chestie foarte importantă. Oamenii sunt foarte respectoși. Bravo! Da, asta da. La fel ca și cei din Brașov, pentru că Brașovul e unul dintre orașele noastre preferate și să vedeți, pot să mergem și pe acolo. Faza e că mai devreme eram cu Edi, ne plimbam pe aici și am strănutat. Și din spate s-a auzit ceva care mi-a spus sănătate și nici nu mă cunoștea. Îmi place mult chestia asta. Dacă aș putea să mă mut aici, nu aș muta. Dar nu am cum. Nu avem cum. Pentru moment, nu se știe niciodată. Plus da. Arhitectura casei. Da, îmi plac porțile astea înalte. Uite, cam așa. Sunt foarte, foarte înalte. Asta e cam nouă, dar sunt foarte, foarte multe vechi din lemn. Da, superbe. Da. Asta nu e nimic, asta e doar Miercurea Sibiului. Să vedeți când o să ajungem pe partea cu Sibiu, o să vă filmăm și acolo foarte multe chestii superbe. Pentru că sunt sigură 100% că majoritatea nu au ajuns prin Sibiu. Sunt persoane care nu au fost prin Sibiu. Nu suntem noi, normal. Da, noi, tu, eu am mai fost așa și o să vă placă și o să vă facă să veniți. Și da, el este Eduard Constantinescu, soțul meu, și îi place să se filmeze. Place. Frumosule. Haideți că în drum spre casă am prins și trenul. Bună ziua! Și haideți să vă arătăm trenul care trece prin Miercurea Sibiului. Ne-a pregătit mama și mătușica aici o masă corespunzătoare. Avem ciorbă de perișoare, avem și salată de asta de varză și ceva foarte bun. Tocăniță de pui cu găluște, marca Sibiu. Doamne, ce mai mâncam când eram mică de asta. Prima dimineață în Miercurea Sibiului ne-a luat prin surprindere cu ploicica asta superbă. Doamne. E atât de frumos. Astăzi o să mergem în centrul Sibiului să vizităm și bineînțeles că voi o să veniți cu noi, dar haideți să ne bucurăm puțin de sunetul ăsta.
simți pe centru, frumos. Foarte multă lume. Mă așteptam să fie foarte puțin pentru că a plouat. Dar... Mergem spre podul minciunilor. Și o să, da. Și o să te mint acolo că te iubesc, că de asta. Da? Bun, aici am ajuns în orașul de jos. Pare că cel de sus e mult mai mișto. Arată foarte bine orașul. Super tare. Ne-am oprit la Supermama și ne-am luat câte limonadă naturală și foarte bună. Vreau să mergem să luăm niște plăcinte de alea bune cu brânză de ale lor și am văzut o ghețată super frumoasă. Zice că e și delicioasă și o să cumpărăm și ghețată. Fructe mai exotice. Da, multe chestii. Da, și înghețată minunată este în Sibiu. Deci, Doamne, arată dumnezeiește. Superb. Super, super șmecher aici. Frumos, tare. Îmi place la nebunie. Și dacă aș avea bani, Doamne, dacă aș avea bani, aș cumpăra și eu o costă pe aici. Dar nu am. Am oprit la gogoșeria veche să ne luăm plăcinte. Eu mi-am ales cu brânză dulce, fetele cu telemea și Edi și pizza. Vrea să plouă din nou, dar e foarte drăguț, pentru că e rece așa. Doamne, superb! Am venit la un festival, am nimerit aici un festival în Piața Revoluției, da, am fugit de acasă. Cântecele munților, dacă nu mă înșel, se numește festivalul. Haideți să vedeți și voi! Da, să vine, ne filmăm ca de îndrăgostiți prin Piața Mare aici. Este frumos. Luna de miere asta, un fel de lună de miere, de fapt. Da, un fel de cu părinții. Mai light. Mai light, da. Asta pentru cununie, la nuntă mai facem una, nu-i problemă. Acolo luni de miere, luni. Avem mai multe. Ia, fiți atenți aici. Da? Cum nu? Uitați, Împăratul Romanilor. Hotelul ăsta este super belisim. Am venit la Ribs and Beers să bea Edi o bere artizanală specifică aici în Sibiu. Da, bei tu, că eu conduc, sunt șofer. Și haideți să vedem cum este. Mi-am comandat o limonadă de asta cu fructele pădurii și Edi și-a luat berea renumită aici în Sibiu. Cum ți se pare? E bună? E bună. E bună? E bună. Nu e bună? Nu, deloc? E bună. Chiar e bună. Așa. Parcă mă așteptam la mai mult. Te așteptai la mai mult? De la A3 acolo, poate îți dai seama. Dar e bună, da? Da, nu e ce știi ce. E bere. Acum că ai trecut de jumate, cum ți se pare? Mi se pare... Adică merge. E foarte rece. Mai beau 2-3 beri și vedem. Ah, ok. Ia să vedem dacă e bun. Nu e bună deloc. Ia-o, te rog, ia-o. Ia-o, te rog. Nu încă. Nu. Ia-o, ia-o. Da. Concluzie, îți place. Bunicică. Vedem la final acum. Dacă mai vrea a doua, dacă... Ah, ok.
Am venit la Super Mama să încercăm fasolea asta cu ciolară găvită pe aici, uitați cât de bine arată. Însă eu am vrut să-mi iau cașcaval pane cu cartofiori ăștia, nu am mâncat niciodată cartofiori de ăștia și vreau să-i încerc. Așa că hai să vedem cum este fasolica. Ce zici, cum e? E bun? Da? Doamne. Da, și arată super. Super. Da. Yummy. Ca și cartofii ăștia sunt foarte buni. Și cașcavalul pane. Super Mama.